Cel mai rapid la nebunia lui Salam. Atențiune! Ăsta nu e Șandor, e Șandorică. Cu toate că e originalul aici, să-l ascult pe și el pe elevul lui. Adevărat. La țambal oriental e Șandorică, nu e Șandor. Și la bas oriental e Ghiță, adică eu, Salam. Da, să auzim și pe Ghiță și pe Șandor, cu amândoi de față. Hai, Șandore, dă-i țambalul ăla. Solo. Cum a spus Olga, când l-a auzit pe ăsta, ăla cu spatele, să moară să facă de n-am crezut că e Șandor. Ia dă-i de Șandore! Yo! Ho! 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 Adu și mie pasul ăla, băi! Solo! Ghiță, dai să mă auzi pe mine cu basul. Trească copiii tăi. Basul e la mine. Și mi-e puțin volum. La bas.